6 mere pe bune. Ca să încap 8. Doamne, ferească. Maria, să vii să-l cunoști pe Frankie. E nebună. Nu se prăjesc cartofi, nu știu ce are plita asta. Mai bună era tigaia lantă. Adică asta? Nu mai am suc. Adică asta. Atâta muncă am făcut acolo, nu șters masa, mai pot. Măcar taci. Nu mai am suc. Deloc. Iac, cum poți să bei scrăboșenia aia? Cum? Zic, cum poți să bei scrăboșenia aia? Mi se pare că e bun. Cu făcăturile alea de vișine sau ce-or fi ele. Crezi? Nu, mă, ce ai? Nu știu, mi-mi place capul mult. Te-ai și parfumat, ai machiat, eu închide ochii. De azi dimineață m-am retușat numai un pic. Vai, vai și mai. Hai, voi deștepților, prăjiți-vă azi. Ieri am făcut în tot living-ul, nevastă și în cameră, dar cu mătura.